Salutare oameni buni, bine v-am găsit! Astăzi, 17 martie, Ziua Națională a Irlandei. O să ies afară, o să filmez parada, o să vă arăt și vouă. Poate să vă întrebați cum de n-am postat, foarte ocupat cu munca. În schimb, tot ce s-a întâmplat până acum, știți și voi, situația europeană nu e prea bună, explozia prețurilor peste tot se vede, îmi pare rău că vă dau veștile astea negative. După cum știți și voi, situația din Orientul Mijlociu afectează toată Europa. Cred că în următoarele 2-3 săptămâni prețurile vor exploda și mă refer la toate produsele, în special produsele alimentare, așa că situația din Orientul Mijlociu ne afectează pe toți, toată lumea. Ce vreau să vă spun, ieri litru de motorină în unele benzinării o depăși 2 euro 19 cenți. Unele benzinării poate găseai puțin mai ieftin, dar nu sub 2 euro. Cred că benzina era puțin mai ieftină, dar motorină au explodat, prețurile au mers și merg în sus. Așa că situația nu e bună deloc, se simte. Dar astăzi vorbim despre Ziua Națională a Irlandei. Chiar și Ziua Națională a Irlandei nu este ca de obicei. În general, de Ziua Națională a Irlandei foarte multă lume ieșe afară, ținând cont că toată lumea are o zi liberă pentru că e Ziua Națională, copiii liberi de la școală. Am ieșit, o să vedeți și voi, o să vă pun video care l-am filmat. Era puțin rece, vânt foarte puternic pentru că am stat într-o zonă în care am găsit un loc mai ferit puțin să ridic drona, să ia de sus să vedeți cam câtă lume este, dar n-am reușit pentru că vântul era prea puternic și nu puteam să ridic drona. Așa că n-am ridicat drona, am încercat să vă arăt cum am putut parada, cum am putut să o filmez. Orașul plin, orașul Athlone, foarte multă lume, toată lumea efectiv erau afară, pentru că, așa cum am mai spus, oamenii se comportă ca de Ziua Națională. Așa că o să vă las aici video, să vedeți așa în mare cam care era atmosfera în oraș. Ce să zic, nu e o paradă grandioasă cum e în Dublin. În Dublin este de obicei, e o paradă foarte grandioasă, mare. Cred că 100.000, 200.000 de oameni sunt în Dublin. Haideți să vedem. Forțele Armatei. Foarte multă lume, după cum se vede.
Deci avem o mașină de epocă. Un Ford din 81. Foarte multă lume. E puțin în ora, dar nu plouă și asta e important. Echipe de fotbal, Gaeli Football, Hurling, echipele de juniori. În anii trecuți, cu mai multă lume participa la paradă și mai multe țări. Anul ăsta am fost puțin mai limitat din cauza vremii. Dar în același timp a fost fain. Bine că nu a plouat. Atunci. Aici cu mult mai multă lume, mai spre centru am venit în momentul de față, aici cu mult mai multă lume. Uitați până în capăt, dar din